Bun lume. Hai să i-am întors. Și na, am avut și o mică idee inspirațională. Și să punem muzică. Chiar dacă copyright nu prea-mi pasă acum. Aha, da, mă, mere. Am vorbit mă încet. Așa, na, ca să fie în ton jocul. Am fi mai tare parcă merge. Remember this. Dar mă mie să nu cânt. Asta boala mea mereu, ascult muzică cânt. Habar n-am de ce. Facem așa. Sper să fie destul de bine. Haideți. Asta vine cam, cred cât de mulți, 108. Numai bună e muzica asta. Cu Domnule, deci mă abțin a cânta. Asta e boala mea că ascult muzică, cânt de obicei. Asta fac să murim. Hai să mă cu full HP. Nu știu, când am ascultat o muzică care îmi place, îmi vine să o cânt dintr-una. Nu știu ce. Adică, na, nu m-aș găsi de ce, dar, na, nu pe nerva antrenori. Și acolo oarecum ajungem, mă întreb. Problemă că sărim așa. Sărim... stai. Au ce tu mai Dumnezeu. Chiar nu-mi pasă dacă iau copyright, dar acum... Adică pot să spun că nu fac bani și... nimic. Și comentat un pic să văd. Dacă nu ai parteneria și dai că nu faci bani, se duce copyright-ul cum ajunge. E o chestie destul de faină. Aoleu, cât viață scade ăștia. Da, e super. Da, și eu deci, în loc să dau entertainment așa pentru voi, eu mai mult cânt. Dar na, nu-i nimica. Știi cum e, avem muzică bună, mă. Știi așa frumos să murim, tot ce trebuie. Dar mă întreb ce dracu am mai spus muzici din astea. Chiar că sunt din astea, dar nu prea inton cu jocul. Mă băga mea. Aoleu, ce mă întreb. Haideți. Da, morții măsii. Și nu trebuie să înceapă următoarea muzică dacă nu mă înșel. Hai să vedem, mere înregistrarea, că mere. Bun. Hai că punem și asta. Sau, ups, nu asta. Asta. Bun. Așa, top. Urmează că am să fac un playlist ca să îl am de făcut pentru video. Na. Ce să și faci, nu? Hop, hai să morții mătii de lipa. Eu ce mă nervează că tot cad într-una. N-am să sol într-o stresată după ce trebuie asta. Așa, hai să Uai, să nu cazi mulți mătii. Așa, hai da. Scoate-și gura. Set me free. Așa, haideți să facem vie curățenie. Bun.
Aici unde mă. Stai să mă duc pe ceva apoi. Că vreau să fac ceva. Vreau să văd ce e pe acolo. Da, hai să vedem. L-a făcut mai Dumnezeu ce bine. Bun. Dăm un save. Numai bun. Așa. Bun. Suntem aici. Auci. Ții minte că ultima oară pe aici am murit. Nu e nicio problemă. Na, noi am dat save. Nu putem să mergem mult mai leger. Putem să mergem așa la orfan. Auci. Hai să spargem asta. Aha. Parkour time. Unde? Ah, da. Aoleu. Am zis că facem 1000 de morți ca popa. Deci dacă nu facem 1000 de morți, nu suntem adevărat la jocul ăsta. No, ce v-am zis? 1000 de morți n-așteaptă că mai avem 117. La început aveam 108. Nu o problemă, mă, oricum. Am văzut că am multe vizualizări și dacă nu stau să pun tot felul de chestii în videoclip. Și na, OBS oricum filmează Full HD, deci da. Pot să pot să fac videoclipuri mai lungi. Na, OBS-ul nu. Dacă faci un videoclip de 20, după aceea dai render în, nu știu, Cyberlink, hai să faci 1 giga. Din cât e OBS-ul care face vreo 200. Morții, aproape trecuse. Foarte bine sar. Stai să un pic să ne uităm. Hai că punem următoarea muzică. Așa să ne asigurăm. Numai bun. Pentru cei care o să se întrebe ce muzică am folosit în videoclip, o să vă pun numele la fiecare în descriere pentru toți și curioși. Aoleu, morții mătii. Mă, cât mi-am făcut de parcurs, că na, astea sunt cele mai faine. Ce morții, mă, și s-au întâmplat acolo? Nu. Așa bun. Păi numai așa se face, trebuie să iei o tonă de DNG, da. Că oricum am văzut că au început să-mi crească foarte mult. Și numărul de vizionari și numărul de abonați. Când i-am dat numărul mic de 33 de abonați, cred că mi-a acest videoclip. Și am văzut de videoclipuri că aveam 25, 50 și ceva, l-am văzut cu Metin. Și ceva de genul omul făgă. Și nici nu e din ăla fa. Nu știu ce randare. Nu știu ceva așa de fain. Sper că lumii îi place foarte mult Metin. LOL. Ori nu prea mult se uite, dar păi eu primesc că îmi place. Dar cred că să pun astăzi 2 videoclipuri. Unul din ori și unul din Metin 2009. Eu să mai formă că nu prea am uitat pe el. Morții. Dacă salvez acum, nu pot să regret. Doar mai bine trec de faza asta. Abia apoi salvez, că așa se face. Venim aici. Luăm o tonă de damage. Că da, nu, asta se face, nu? Așa se face pe anul băfatul, nu? Venim.
Asta vedem cum facem. Sărim. Dăm damage. Sărim. Așa se face, nu? Asta e inimă pentru voi, să știți. Op, sărim, sărim. Acum, ca programa de filmare, nu, și am transmis cu Crapsu, Ori. Și am dat pe stări mai mici decât ce aveam făcut eu cu OBS. La calitatea de filmare. Și mergea ca dracu, aveam frame drop, deci nu știu. Crapsu nu înțeleg de ce, foarte multă lume filmează cu el. Încă n-am foarte, nu știu, ne optimizat bine perea mea. Așa. Și mereu că nu mi-am făcut de acum niciun playlist. Unde îi? Așa, uite aici. Bun, scuzați aceste mici pauze. Na, am zis că, bă, așa parcă mi-a interesat videoclipul, că dacă punem muzică, am făcut fără să luăm damage. Bravo! Câte avem? 129, mă doare. Mă dor ochii când văd câte ori mor. Nu, stai, cât ați luat? 14 minute și aceeași chestie încercăm să o facem. Nu e problemă, mă. Dacă nu murim, mă, nu-i bine, mă. Dacă nu încerci, mă, nu-i bine, mă. Da, aș vrea să am ceva de invincibilitate, codul de civilian. Dar nu? Da, las că asta e mai bine, măi. Bă, e răsplata mai mare. Dacă încerci să treci. Nu mă pula, îi salvăm noi. Bă, mă fac un... ca de aia. Să-l testăm pe aici. Ia să vedem. Acum trebuie să... cumva să împingem asta. Bun, am făcut o parte. Nu. Să lăsăm pe ăsta să tragă. Hai că simt pe aici. Noi ne urcăm aici, așa, trebuie acum normal. Așa. Ok. Bot. Nu. Și aici cum facem? Dacă merge pe aici, stă așa, care dar altă nimic. Interesant. Îl punem asta aici. Cade pe acolo. Atunci trebuie putem și noi pe aici. Și... ar trebui cumva să... o să... n-am cum. Și atunci cum facem? Normal, stați că să-l activăm asta pentru început. Să-l bancăm aici. Și nu de pe acolo, că pe acolo nu e, acolo nu e deloc. Deci vreau să sărim afa și... m-am prins. Deci foarte ușor. Nu uit așa. Was taken. Da, taken. Ok. Împingem. Asta va scuipa aici. Deci fiți atenți. Așa. Și ăla va pușca. Tadam!
Direct, all calculated. Așa se zice. Ano? Suntem aici, mă, nu bun, mă. Ați două salvări, mă. Mă, hai să punem, uite, ăsta. Ar fi o muzică asta mai faină. Oh. Îmi fac un save aici. Aceea, nu. Prepare yourself. Trebuie să mergem al boss fight. Ai, de viața mea, legat. M-a exterminat. Ai pe viața mea. Nu. Priviți acum cum se moare cu Steve. Hai să arieși. Acolo te-a spus. Bun. Fuck you. Hai, ieși. Ieși. Așa, bravo. Hai. No. Așa, hai cu un pic. Acolo te-a ascuns. Așa, hai, ieși. Încă am crezut că tragi după mine. Nu, de frică. No! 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 Trebuie să salvezi. Da, trebuie să mai găsesc din astea. Din ce? Soul Link-uri. Hai, da, ieși. Ieși, mă, am zis să... Mamă. Ieși. Te rog. Ieși. Hai. Ha! Morți, mă. De câte ori o să murim? Am o întrebare. Am câștigat ăla, dar na. Parcurul au intrat și el, că na, de ce nu? Hai da! Bun. Aha. No, haideți să vedem cum se pe aici. Am murit. Nu-i nimic, dacă avem ăsta, bă. Hai, dar așa se face, nu? Deci, hop. Aha, da. Unde suntem noi? Stai să nu mă văd. Aici. Mă, bun. Deci, când pe aici, spargem ăsta. Dăm un E. Și... Auci. Pe aproape. Haideți să facem din nou. Hai. Hop. Hai da, mulțimă din. Hai, da. Aha, se face energică. Bun, haideți să venim aici. Aici e prea ușor. Deci, aha. Aici se face să salvăm. Hai că salvăm și aici. Bun, deci, căzim pe aici, facem asta. Luăm ăsta. Ce? Bine l-am salvat. Vezi, bă, și bine să salvezi. E bine să salvezi, bă. Cu mine nu prea ai multe șanse. No, pula acum mai luăm ăla. Ai de pula mea. Hai. A fost super faină muzica.
Poate să vă să fac un play din astea mai fain. Și eu nu, bă, chiar nu-mi pasă de copyright din astea, fiindcă pur și simplu zic, bă, eu nu fac bani în videoclip și na, m-am interesat. Haide. Unde? A, pe aici. Gata deja, ne-am luat pe toate. Pe buni bă fulă. Hai că am trecut. Bun. O altă putere. No, bun. Tu. Cum să știi asta? I hear deep inside the ancient tree. Remus agile, he dashed through the air, listened to his voice, the windows he shot. No, bun, mă bun cu muzica. Un pic, nu e așa de bun, dar na. Oh, complicat de tot și eu cu direct. You have learned best to use this ability, hold left click dreapta near lanterns or enemy projectiles. Then aim in the direction you'd like to leap. Projectile will be redirected in the opposite direction. Noi am câștigat dash-ul. Ca să-l putem să ținem click cu dreapta, să ținem apăsat click dreapta și să țintim spre lanterne, dacă nu știu lanterns, sau proiectile inamicilor, apoi să aim, cum să zic eu, să țintim proiecția pe care dorim pentru a ne catapulta mai departe. Și proiectul va fi lovit în direcția opusă. Hai să vedem. Vedeți? Top. Hai să facem faza asta. Foarte fain. Și ăsta era ultra dash-ul. Nu, hai să armă pul. Muie. Oh, și astea acum nu mai se fac până de mare, nu? Dacă facem... Oh, direct! Așa. Așa, să spargem ăla. Și acum... Oh, nu, bun, așa. Oh, direct. Oh, așa. Chem aici. Ah, vreau să iau și asta, deci venim aici. Și pe ăsta. Aha. Ăla vine acolo. Și trebuie să facem și pe ceva să ne na. Ia tu damage, ia domnul. Bun, dăm un edge din ăsta imens. Și mergem mai departe. Tu mai Dumnezeu ce am avut acolo. Bun, scuipă. Nu mă muni, ce mai facem? Scuipă. Bă, scuipă. Bă, hai să schimbăm muzica. Na, să vedem. A, băgăm asta, mă. Banii, mă. Scuipă, te rog. Pog, direct serios pe peste. Și aici cum fac întrebare? Deci... Ah, știu. Poc. Ouch. Deci...
Foc! Foc! Ah! Lasă, Victor, hai să mă uit că nu prea merge asta. Hai să băgăm iarăși în muzică. Dăm și asta. Ah, bun. Acum. Foc direct. Aha, se face ăsta. Am înțeles. Așa. Bun. Facem un jump. Încolo, facem un jump. Sărim în sus. Și gata, bă! Așa se face, mă, în oraș. Bun, acum hai, împinge. No, bun, bă, vedeți, bă, ce ușor e, bă. Dăm un E aici, fain frumos.